Emisiunea Rețeta Sănătății vă este oferită de Life Dental Spa. Tocirea danturii reprezintă un proces fiziologic al organismului. Bruxismul este asociat frecvent cu stresul, anxietatea și problemele de somn. În cazul în care poate dinții nu sunt pe o poziție corectă, poate mandibula nu este poziționată corect în articulație, poate apar anumite probleme ligamentare sau musculare, acestea cumva treptat, într-un mod direct sau indirect, pot să genereze bruxismul, scrâșnitul din dinți. Prin această scrâșnire, smalțul se duce treptat, dar într-un ritm nu foarte alert. Dar când trecem de smalț și ajungem în dentină, acest țesut este mult mai sensibil, să-i spunem așa, și transmite mult mai rapid orice stimul. Iar ca și rezistență mecanică, dentina se tocește foarte repede. Astfel că un pacient care a tocit smalțul poate în 15 ani, din cauza bruxismului, ajunge să tocească și dentina într-un an sau doi, pentru că e un țesut foarte, foarte moale. Această boală trebuie tratată, în primul rând, multidisciplinar. Trebuie să vedem dacă există o problemă sistemică, iar aceasta trebuie prima dată corectată. Totodată, trebuie să se facă și o analiză corectă a ocluziei, a mușcăturii și a articulației. Cutiera este cumva o terapie inițială. Această cutieră trebuie să fie făcută personalizată în funcție de fiecare pacient. De multe ori, aceste cutiere, prima dată trebuie să ne repoziționeze mandibula sau să ne recapteze din discul articular în funcție de ce patologie avem, iar de-abia după să ne regleze cumva ocluzia. Ea va fi ca un șablon pentru viitoarea mușcătură și de asta fiecare pacient beneficiază de un tratament 100% individualizat. Mecanismul de apariție a bruxismului în multe cazuri este găsirea unui corp non-self și încercarea eliminării acestuia. Adică organismul încearcă să macine ce nu îi place, ce blochează într-o mișcare funcțională sau într-o poziție statică. Scrâșnitul dinților poate fi prevenit prin purtarea unor cutiere personalizate. Totodată, medicii recomandă gestionarea stresului care amplifică acest obicei nociv. Emisiunea Rețeta Sănătății vă este oferită de Life Dental Spa.